Suntem înconjurați de taine, celor câte am crede că le știm. Mister îmbracă alte haine, de demon sau de heruvin. Credințăm mereu de râdii, dar pașii noștri prea grăbiți. Și vrem pe marginea fântânii să stăm o clipă fericiți. Să stingem setea cea absurdă, ce în loc pustiu ne-a chinuit. Reauzim o voce surdă, o spunem pentru ce ai trăit. E glasul conștiinței mare, în murmur ce a venit din cer. Străbatem zilnic o cărare atât de plină de mister. Dar de păcărarea vieții noastre am vrea mereu să evadăm și să zborăm spre zărea noastră, spre patria ce o visăm. E atât de scurtă viața, cât o înclipocite stea, ne zilinează dimineața, dar ne întristează păiesma grea. Un gând în zarea fără nume, șoptește inimii ușor, de unde-i venit cândva pe lume și unde te îndrepți în zbor? Ne vrem răspunsul de îndată, în mersul vieții de taifun, uitând că avem în cer un tată atât de sfânt și atât de bun. Dar el conduce universul și toate are un nobil scop de a primi în inimă versul cea dragostei divin potop. Atunci se vor lămuri cu stere, cu toți umerii ce-ți grei, și va primi orice durere, alin și sens, în drumul ei. Iubirea sfântă ne vechează, fraza sfântă ca de vis, și în încercări ne luminează, ca să înțelegem tot ce scris. Ne arată strunul cărții sfinte, cu soarta noastră pe pământ, și doar iubiri fierbinte, vom triumfa peste mormânt. Voi, ce alergați într-una, ca dobândind noi cunoștinți, ca soarele pe cer și luna, în schimb, disprețuiți pe sfinți. O nu uitați că neaștiința vă poate împietri mereu, de nu intre cu credința și dragostea lui Dumnezeu. Puteți să știți tot ce există în mine universul chiar, dar dacă inima vi tristă, sunteți lipsiți de-al făcii har. Știința poate să-l dezbine și să-l îngânfe pe atom. Iubirea ne-a trimis și bine pe Dumnezeu, în trup de om, ne îndeamnă la iertare și la smerenie mereu. Știința e trudă cu răbdare, dragostea e Dumnezeu. Amin. Amin.